Recent, Gabriel Liceanu i-a adresat guvernatorului Mugurii Sărescu două scrisori deschise cu scopul de a protesta împotriva construcțiilor de pe terenul aflat în proprietatea Băncii Naționale din apropierea cabanei Constantin Noica de la Păltiniș. Fostul proprietar al obiectivului istoric, Teodor Ancuța, unul dintre investitorii din Păltiniș, consideră că adevărata problemă este faptul că această cabană este scoasă din circuitul turistic. În această cabană, Constantin Noica și-a petrecut ultimii ani de viață. Cabana, după privatizarea stațiunii, a intrat în patrimoniul societății Păltinișe S.A. și cred că prin anul 2005-2006 domnul Liceanu a venit la mine și a spus că dacă o să-i dau această vilă la fundația, nu știu, Aqua Forte sau genul ăsta, nu mi-aduc aminte exact numele, o va face un centru de pelerinaj, pentru că mentorul dânsului, Constantin Noica, pentru dânsul are un deosebit respect și vrea să o facă un centru de pelerinaj. Și, sigur, mie îmi pare foarte rău că am vândut-o atunci, la timpul potrivit, pe o sumă derizorie, cred că 10.000 de dolari, am dat-o cu teren, cu tot. Îmi pare rău că i-am dat-o, pentru că nu s-a ținut de cuvânt și nu a făcut absolut nimic, decât că a reparat-o, cred că a făcut încălzire centrală, a reparat-o și a închis-o. Mai vin din când în când studenții, iar toți turiștii care vin în Păltiniș și doresc să vadă această vilă, nu mai au această posibilitate. Eu am încercat să chiar să o cumpăr, să o iau înapoi la societate, dar n-am mai reușit. La un moment dat am încercat și să-l aducem pe Rafael, pe fiul lui Noica, în această vilă, pentru că pentru Păltiniș este cel mai important punct de atracție această vilă. Este păcat că domnul Liceanu a închis-o și turiștii nu o mai pot vedea. De amprenta lui Constantin Noica la Păltiniș trebuie să se bucure toți cei care vin în stațiune, nu doar studenții sau doctoranzi în științe umaniste. Sunt profesoară de filozofie și am venit și pentru asta cu prietenii mei să le arăt și lor, și mergem și la mormântul la Schit aici, la mormântul lui Noica.